Și bine m-am găsit la un nou episod cu Piki. Eu sunt... Asta e o mască, nu pot să-mi dezam aici în Nu, haideți să ne jucăm. Super Battle Venture din nou. Da, super invenție toată ziua. Au vrea, nu m-am explicat cum e. Scuze, Piki, vin încoa. Deci astăzi nu am verificat mapa asta. Ui, Nu e așa, Piki? care mapă, bă, unde? Niciodată nu am verificat asta, deci o să o verificăm. Piki, ești gata? Da, sunt gata unde. Ne face ca un furnic. Ca fănică. Și mă dă reclamă. Este o reclamă. Ce reclamă t-a dat? Gata, s-a terminat. Acum, trebuie să aștept iar. Încă una. Încă una. Da. Încă una. Gata. Băieți, deci, Piki, eu știu mapa asta că sunt owner-ul. Eu am făcut mapa asta. Vin încoa. Dacă tu ești owner, tu trebuie să știi tot, bă, că tu ești owner. Vin încoa. Ownerii care creează locurile ei, trebuie să știi tot, că ei o creează. O să-ți arăt în ce vrea toată lumea pe joc. Știi ce vrea? Bă, eu sunt pe masă, bă. Ce mapă? Masă. Masă, ok. Masă asta. Ce să faci? Deci, băieți, o să vă arăt ceva Am secret. găsit un copil, bă, am găsit un copil. O să... Stai, mă. O să vă arăt ceva secret care nimeni nu a știut. Piki, vin încoa, te rog. Acum, boss. Mersi că tot spui boss la mine. Vin încoa. Așteaptă. Vine pe scări. Mă pune în ăsta. Să ajung mai rapid. Hai că mă duc aici. Hai să vedem cine ajunge primul. Bă, m-am aruncat. Unde? M-am aruncat în ăla. Eu am ajuns primul. Așa, toată lumea vrea... Unde este primul copil aici? Vin încoa. Ce? Bă, eu sunt pe avionul de hârtie. De ce? Eu sunt pe avionul de hârtie. Nu, vin încoa. Nu. Oh my god. Nu, bă, nu mai, bă. Vin încoa, că ți arăt ceva, un secret. Toată lumea zice, unde este, cum să spune, că vreau Tiny Skin. O să vă arăt cum să luați Tiny Skin. Stați. Așteaptă. Trebuie să ne ducem pe Budă. Cumva. De aici. Unde? Aici sunt. Și eu sunt abai, vin încoa. Opa. Ne ducem aici. Și dăm A. Nu aici, mă, vin încoa. Du-te în față. Nu du-te în tauletă, te rog. Nu în tauletă. Bă, mă vezi? Mă vezi, vin încoa. Și uite. Fă A. Nu! Piki! Am uitat să zic chestii Vin încoa. Îți arăt ceva, vin încoa. Sare aici. Hârtie. Acum aici. Opa!
Unde să sar? Acolo? Vin aici. Nu pot să zic. Sunt prea mic. Dar tot timpul așa să merge la stăpâne. Bine. Ne ducem aici din nou și sărim. Acum, stai. Fă așa. Nu sunt în mult, nu știi. La parcurs de Uite ce să faci, uite. Știu ce să faci. Uite. Uite cum să faci aici. A, B, A. A, B, A. Numai o dată ai, care A, B, A. Hai. A făcut-o. Acum vino pe aici. O ce? A, vedem cu Unde? Acum. Ne ducem pe hârtie din nou și aici. Unde? Pe hârtie, vezi hârtia. Da? Care hârtie? Bă, nu acolo, mă, nu pe hârtia aia. Voi vezi? Nu, hai din nou aici. Unde ți-am zis eu. Pe care hârtie? Nu pe asta. Vino aici. Pe asta? Da, mă, pe aia, pe aia. Vino înapoi aici. Și știi tu, A, B, A. Vino după mine. Vino aici și sar pe hârtia asta. Bă, ce erai să cazi? Da. Am căzut să mă lasă cu vin eu. Am picat, era pe la sol. Da, sunt un prost, nu. Băi, tu ai închis video-ul? Nu am închis încă ei. Te aștept. Știi că eu sunt mobilinul. Hai. A, B, A. Nu, vine pe baie. Și vin aici. Dar intrăm bine. Hai. Opa. Oh! Era să fac și eu. Nu, Acum- vreau să mă merg pe acolo. Vin aici. Și-mi fac pe hârtia aia, da. Uite. Și sar pe hârtia. Acum aici. Acum aici. Știi ce să faci aici? Ce? A, B, A. Tot așa, A, B, A. Ne vin aici. Bum! Sunt pe 5. Unde e înapoi? Da, în apă. Vin în gaura asta. Așa. Aoleu, dar unde suntem? Și uite un copilul ăsta roz. Ok. Ne ducem în crocodil.
Un crocodil. În apă. Bă, vin încoa. Cum fu? Vin încoa. Nu! Nu speria, nu speria. Hai din gura lui. Hai. Bine, bă. Mănâncă. Oh, ne-am mâncat. Vin încoa. Trebuie să scăpăm de aici. Bine, Ăsta este în update-ul nou, să nu spui nimănui. Au! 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 Mor! De ce? M-am făcut fizioterapie, dar nu m-a dat un medicament, așa ceva oameni. Acum nu mai sunt aici. Aici îți face masaje, dar medicamente nimic. Dar ce e acolo? Am luat cheia. De unde merem? Aure, de ce nu-ți dai aici tratament dacă știi că ești bolnav? Ok, hai vin încoa. Au! Au! Salam aleikum! Papa. Mulțumim, domnul crocodil. Bombardiro crocodilo. Asta e, bombardiro. Și o să salvăm pe copilul ăsta. Bine, mă, bine. Băieți, o să închid filmarea pentru că nu mai am timp. Pa, băieți! Ne vedem data viitoare!